Salut prieteni, eu sunt Mix și astăzi vreau să încep prima mea serie de Let's Play-uri. Astăzi vreau să vă prezint un server nou deschis, Metin 2 Rise Up. Este un Metin 2 PVM PvP, level max 250, evoluția arme armuri până la 250. Este un Metin stabil, este deja deschis de cred că are o lună și ceva. Player sunt, momentan este ora 5 și un sfert. Momentan cred că au mai ieșit, dar seara pe la 6-7 sunt cam în jur de 50 de playeri. Player cu care poți să te bați, playerii care, nu știu, sunt destul de treabă, te ajută cu unele chestii, stafful este super ok. Mai multe chestii o să vă las eu în descrierea filmulețului. Mai întâi vreau să îmi cer scuze pentru că am puțin lag, am o problemă la calculator și trebuie să schimb Windows-ul. Astăzi vreau să o iau de la capăt. Eu am un caracter mai mare, un șaman de 250 și m-am decis dacă tot îmi place așa de mult metinul ăsta și nu știu, pot să spun că sunt fan, vreau să vă arăt și vouă cum este să o iei de la capăt pe acest server. Poți să faci itemele foarte rapid, level maxim la fel foarte repede și nu știu, dacă îți place să joci un metin adevărat poți intra pe ăsta, nu sunt 6-7 la shop, poți să donezi pentru mod, și eu am un mod, recunosc pe șamanul meu, am un mod 25 arma, dar nu sunt modurile, adică nu au moduri foarte mari. Ca să dai un damage extraordinar la ei pe server, aici văd că modul este 45%. Cum să vă zic, adică tu ca un player normal cu iteme normale poți bătea un mod dat, adică nu au moduri 100% și modurile sunt foarte ieftine. Eu am dat 30 de lei pe un mod 25, cel mai scump e 120 de lei, modul 45. Bun, astăzi vreau să încep cu farmatul, să-mi evoluez și eu armura, mă rog, arma încă nu este făcută. Am stat, sincer vă spun, la ce mi-am pus eu pe arma asta, am stat 2 zile să-mi pice. Bun, deci au o mapă de farmat, mapă cu metine de la level 85 până la level maxim, level maxim, level 100. Aici puteți să farmați până la, să aveți itemele până la 140 din câte știu eu. Haideți să vedem, să farmăm mapa asta la metinele de 100. Văd că cresc ceva, e un player aici, bun. Deci din câte vedeți, uitați și picat mie pe această armă, deci pagubă 55, putere 12, critică, așa pătrunzătoare. Bun, deci, eu am puțin lag, faza e că la metin încă se fac lucrări și sunt câteva bug-uri la el, dar nu este ceva grav. Bun, deci avem nevoie de aceste upgrade-uri pentru evoluțiile itemelor. Stați puțin să bat și metinul ăsta. Bun. Faza e că este o problemă cu bara. Mă rog, la mine, nu știu cum o să fie la voi. Nisip quartz, avem cristal. Mă rog, sunt multe upgrade-uri care o să le primim și la OX, adică eu sincer mi-am făcut arma de 250 din ce am primit la OX. Bun, deci cred că am luat tot acum. Și din câte vedeți, la level 78, la un metin de mai băgam așa. La un metin de 100 pică destul de bine. Bustugan, nisip quartz. Dar trebuie să stau să adun o grămadă. Încă mi este mie silă să stau să le adun după jos, că pică multe și mai pică și chestii de-astea care nu prea folosesc. De exemplu, pietrele astea, n-am ce face cu scoică, n-am ce face nici cu perle, am 200 de perle. Nici pietrele se pot face până la plus 10. Dacă la mod vi se dau automat pietre plus 12 care n-au atac sau apărare destul de mare, adică cum să vă zic, din câte vedeți 50% la o piatră mod, adică plus 12 are cam, nu știu, să zicem că
Hai să-mi bag planel de lag. Faza e că lagul ăsta care, în mapa asta nu e de la mine, faza e că e de la pietre, pentru că au drop foarte mare, dropează foarte multe upgrade-uri și din această cauză se blochează puțin. Mă rog, faza e că eu am foarte multe programe în calculatorul ăsta. Deci până îl fac o să am această problemă, dar nu cred că o să deranjeze pe nimeni. Nu cred, mă rog, pe mine sincer nu prea m-ar deranja pentru că se blochează puțin. Faza e că am nevoie de 3 de-astea, 3 balanțe și 3 gheare ca să pot să fac să evoluez în această armură împosedată. Mai sparg un metin, apoi mergem în mapă 1 ca să evoluăm. Vreau să le cumpăr și vreau să vă prezint serverul cam cum este asta, să bag inelul ăsta. Deci se crește foarte bine, deci din metinele astea de 90 în mapa asta puteți să vă faceți, nu știu, level 100 plus lejer, deci nu aveți nicio treabă cu că să crește greu, că nu. Dacă vă place să creșteți, e tot ok. Buzuganul orcilor, mie momentan nu trebuie decât de asta, cum îi spuneam, oasele degetului. Trebuie și seva plante, aveți nevoie lacrimile lui Baljit. Mă rog, momentan vă trebuie cenușă. Cenușa de unic, cred că o să fac până la plus 3 pe asta. Mă rog, haideți mapă 1 să mergem până în mapă 1 să vedem. La început vă dă level 65 pentru că nu este setată corect, adică este setată, dar questul vă obligă să dați 3-4 reloguri ca să vă dea level 70, am mai făcut 8 levele. Vă dă o otrăvită, o armură de 100, mă rog, scuturi, chestii care aveți nevoie. Și 4 bucăți din acestea de aur. O bucată e 500 KK, o să vă arăt acum. Deci eu am nevoie de una, două, hai să fac piciorul. 3 și mai trebuie 2. Deci uitați ce faceți cu aceste bucăți, dați retrage 500 KK, puteți să vi le și depuneți, dar o să vă mai dea și la OX și banii se fac, nu este o problemă. Da, să mai scot una. Bun. Eu momentan vreau să încep să-mi fac armura, înțelegeți, arma, să le evoluez până la level 80-90, apoi să mă apuc și de level. Fără și mai trebuie 2 gheare. Nu cred că e o sumă imensă. 150 KK, eu îi fac imediat, sincer, pentru că știu să farmez. Mai sunt puturoși ăștia care să mi logesc să dă și mie o piatră, dă și mie aia, dar le dau. Bun, deci trebuie să fac level 80 și îmi trebuie 4, nu 3, cum am zis eu. Bun, deci donațiile, cum vă spuneam, deci nu sunt moduri foarte mari. Este un mod care dai o diferență, e normal, este o armă mod, dar nu dai o diferență foarte mare. Credeți-mă că eu am jucat până acum numai PVM-uri, deci nu am jucat absolut niciun metin până acum de levelul ăsta. Ăsta este primul, mi l-a recomandat și mie un prieten, m-am uitat pe YouTube, câteva prezentări făcute de ownerul lor Chaos. Au un staff foarte de treabă, eu mă înțeleg foarte bine cu membrii staff. Ce să vă mai spun? Nu știu, membrii staffului poți să glumești cu ei, poți să râzi, poți să ai o conversație normală ca dintre player la un admin. Deci nu sunt ăștia de le dai PM și nu-ți răspund. Admin nu sunt foarte mulți, sunt cred că vreo 4-5 admin, dar chiar își fac treaba, chiar sunt niște oameni care muncesc și deci vă spun sincer că, uitați, deci vedeți, la level metin de 85 am spart 2 metine, deja am făcut un level, ce e asta mă, de câini, ce dracu, mă rog. Aveți, pe F6 aveți switchbot-ul, în celelalte videoclipuri care le voi face, sincer, vreau să lăsați un comentariu, un like, dacă se poate și un share, să vadă și prietenii voștri. Eu sincer vreau să promovez acest server, vreau să intre cât mai mulți player pe el pentru că merită, este un server foarte ok.
Deci vedeți, am făcut level 80 în mai puțin de 5 minute. Deci vă dați seama. Bine, level 250 nu se face chiar așa ușor, dar este ok. După cum vedeți, mi-am evoluat și ce vă spuneam, în cere cenușă. Da. Pentru cenușa acum o să farmăm, să ne iasă ochii. Mă rog, vorba vine, dar văd de la OX mai așa, n-am decât să fac plus 1. Bun, deci mi-am evoluat armura. Puteți să vă evoluați toate accesorile în afară de abanuși. Chiar n-am. Eu am pe șaman, eu am acei cercei de 54. Deci vedeți, haideți să vă arăt, să vă fac o mică prezentare pentru acest server. Deci vă spun sincer că este un server foarte ok. Asta cred că vreau să-l țin în cerc. Da, la levelul lui 250 termin. Deci bun. Pardon, am greșit, am scris M. Futuți! Uite. Bun, mă rog. Nu prea, adică sunt player așa, dacă intru cu șamanul vă garantez eu că nu mai mișcă niciunul. Aici, sincer, nu, și aceste arme se pot evolua. Bun, deci, asta văd că nu se potolește. Deci, dacă voi... Nu că nu e ameninț, n-are rost mă pun la mintea lui, oricum. După filmulețul ăsta o să vadă el cine să cerc. Din câte vedeți, mapul nu se mișcă bine, nu prea am probleme, dar v-am spus, uitați, puteți să le evoluați și această armă și această armură la acest shop pentru armuri. La negustorul de armuri, uitați ce armuri aveți, deci 500 ca oțelul, credem că, vedeți-mă că vă permiteți așa ceva, la câți bani vă dă de început, nu cred că ar fi vreo problemă. Aveți Veta, aici puteți să vă schimbați rasa, puteți să vă măriți viteza, să băgați viteza maximă. Grad nu puteți să vă luați din păcate. La Nimaway aveți aici, asta e cea mai scumpă. Aici pică iteme și de level 100 și upgrade-uri, mă rog, n-ați dat atâția bani pe ea. Și aveți astea roa ce vă trebuie, mă rog. Din câte ați văzut, uitați aici aveți tot ce vă trebuie. Deci aveți și două mount-uri. Oricum serverul se vor adăuga din ce în ce mai multe costume. Costume au fost adăugate recent. Aici aveți câteva mape unde puteți să faceți și aici aveți toate mapele până la 250. Uitați, ultima mapă 220, 250. Bun. Păi cam atât cu acest let's play. În episodul următor vreau să facem și această posedată la plus 9, vreau să fac și arma, să-mi fac o bătălie. Apropo, uitați, dacă vreți să vă pice bătălie, aveți aici lăzile astea, pică destul de ușor, zic eu. Uitați, stai să mai desfac ceva. Pică destul de ușor, mă rog, mie nu mi-a picat acum, dar pică repede. Bun. Deci, dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați un like, un comment și un share ca să vadă și prietenii voștri și dacă chiar vă place cu adevărat serverul, intrați, dacă faceți reclamă și aduceți player, veți fi răsplătiți pentru munca voastră. Păi, cam atât pentru azi, vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în filmulețul următor.